acum cel mai mic dintre cei mici. Vreau să spun o poezie pentru dumneavoastră. Ce-i drept, e cam lungă poezia noastră, dar vă rog să aveți răbdare, să o ascultați. Eu zic că e, nu știu dacă va avea trag sau nu, că e public mult pentru ea, dar are o interpretare deosebită pentru vârsta ei. Da? Andreea Curaj. Ce aplaudăm! La Pașa vine un arab, cu ochii stinși, cu graiul slab. Sunt Pașa, neam de beduin și de la Bab el-Man te buvin, să-l vând pe El Zoran. Arabii toți răsar din col să vadă roibul când îl port și-l joacă în frâu și-l lasă în trap. Mi-e drag ca ochii mei din cap și nu l-aș da nici mort. Dar 3 copii de foame mor, uscat e cerul gurilor și de amar îndelungat nevestei mele i-a secat al laptelui izor. Ai mei pierdut să-mi pașă toți, o mântuiei de vrei, că poți. Dă-mi bani pe cal, că sunt sărac, dă-mi bani dacă-l găsești pe plac, dă-mi numai cât socoți. El poartă calul, dând ocol, într-a grăbit, în pas domol, și ochii pașii mari se aprind, cărunta-i barbă nedăzind, stă mut de suflet gol. 1000 de țechini primești? O, Pașă, cât de darnic ești, mai mult decât în visul meu, să-ți răsplătească Dumnezeu, așa cum îmi plătești. Arabul ia cu ochii plini de zâmbet 1000 de țechini. De acum vor fi scăpați, de acum vor fi și ei bogați, n-or cere la străini. Nu vă 3 copii sub cort în fund, nu-i face și copii în drum. Nevasta lui se va îndrăma și vor avea și ei ce da săracilor de acum. El strânge banii mai cu foc și pleacă beat de mult noroc și alargă dulci de un singur gând. Deodată însă, tremurând, se întoarce, stă pe loc, se uită lung la bani și pal se clatină ca dus de un val. Apoi la cal privește drept, cu pașii rari, cu fruntea în piept, se apropie de cal. Cuprinde în gâtul lui plângând și aspra-i coamă îngropând obrajii palizi. Pui de leu, suspină trist, o, dorul meu, tu știi că eu te rând. Copiii mei nu s-au jucat mai mult cu frunte în coama ta, nu te-or petrece la izvor. De acum zlocând în mâna lor, ei n-or avea cuita. Ei nu vor mai ieși cu drag, se întindă mâinile din prag, să iau cu mine în 7 rând. Ei nu vor mai ieși râzând în calea mea și rag. Copiii mei, cum să-i îmbun? Nevestei mele, ce să-i spun că m-a întrebat de Zorab? Va râde întregul neam arab de bietul Benardun. Raira, tu, nevasta mea, pe Zorab nu-i vei vedea de acum urmându-te la pas. Nici în genunchiul al tău glas el nu va mai cădea. Pe Ardun al tău, pe Benardun, n-ai să-l mai vezi zbor nebun pe urma unui șoim ușor, ca să-ți împuște șoimul zbor. Nu-i vei pofti drum bun, nu vei zâmbi cum saltă în vânt Ardun al tău în alb veșmânt, și ca să simți sorsirea lui, mai mult de acum tu nu o să pui urechea la pământ. O, calul meu, tu, fara mea, de acum nu te voi vedea cum ții tunările în pământ și coada ta fuioră vând în zbor de rândunea. Cum mește spuma albă în frunc, cum joci al coamei galbe râu, cum iei pământul în galop și cum te așterni ca un potot de trăsă de pustiu. Știa pustiul de noi doi și zarea se îngrozea de noi. Și tu de acum al cui vei fi și cine te va mai scuti de vânduri și de ploi? Nu vor grăi cu tine în blând, te-or înjura cu toți pe rând și te vor bate, odorul meu, și te-or purta și mult și greu, lăsate vor flămând și te vor bate, odorul meu, să mori tu, cel crescut de noi. Ia-ți banii, Pașă, sunt sărac, dar fără cal eu ce să fac? Dă-mi calul înapoi. Se încruntă Pașa. Ești nebun? Va ieși pe nici
judecați între noi că mă răpești și mă despui, mă arunci pe drum să pierd și lumea te va blestema că-i blestem făptuirea ta. Voi merge pasă și să cerșesc, dar mila voastră nu o primesc. Ce bine îmi poți tu da? Dă pașa semn, să-l dezbrăcați și binele vergi îmi dați. Sare, nu și vinul prind, se întoarce arabul răsărit cu ochii înghețați. El scoate grav în compumnat și un val de sânge roșu, val de sânge cald a izvorât din nobil și încămatul gât și cade murtul cal. Stă pașa beat cu ochi topiți, se trag spanii încremeniți și arabul în genunchi plecat sărută sângele închegat pe ochii înțepeniți. Se întoarce apoi cu ochi pe gând și aruncă fier crunt din mâini. Te-au răzbuna copiii mei și acum mă taie dacă vrei și aruncă-mă la câini. Bravo! E clar că va deveni o actriță extraordinară. Are memorie fantastică și eu știam că Mi-a plăcut. O fată va scrie o altă poezie care